Salutare tuturor și bine v-am regăsit la al doilea episod din CSGO. Hai bă, cum Pe mine? pe nu? Nu meu. Auzi, mine este Alex. Ia uite, îți place skin-ul. Ia, dă. Bă! Mai arătam skin-ul și... Bă, nici termină. Uitați că ăla avea hack. Și după cum vedeți este 2 la 1, pentru că am uitat Că vine unul ori pe jos, pe jos. Vine unul pe sus. Ia, vreau să-ți bag pistolul. Să mor eu ca în live. Mare de ce? Hai bă, pe lung, Teo. Tot pe lung? Da. Ok, să puțin că... Ok, perfect. Hai să vedem, am zis. Păi eu sunt pe lung și dau unul tip ușor pe mine și am 6 VP. Da, mulțumesc. Cu plăcere. Ne ajută. Plăcere. Mersi și ție. Da. Bă, dau la ghivie, bun. De ce am la... Mă aud bine, nu? Da. Aia amândoi. Sunt amândoi mid. Îți faci poziția aia bună, mă. Bine că nu vedeți. Iar nu vedeți ce scriem noi în chat sau... ce vorbim. Hai, du-te, mă, du-te, mă, du-te, mă, doamne. Glumești? Fucking-mești? Nu. Dă-le mult ăstora. Da, eu am închis, mă, la... Dă yes, Rozi, dă yes. Știi? Vrei filmarea? Oh, da, nu-mi place, deci să o opresc. Dar pentru el acolo... Pe ea. A? Pentru că vorbesc pe ea. Mă, te uiți, am încredere mai mare, trebuie că știi să folosești AVP-ul. Unde mergem? Hai, eu spun. Hai, stoară-te. Adică tu tăi. Mai ești pe lung. Da. Cu AVP-ul. Hai, cu acum. Stai cu unul. Bă, am mai mult lag mapii ăsta decât tot unul de unul. What the fuck? Ăștia mă, jos sau... Vezi că sunt sus, pe short. Doar unul? Da? Unde ăla? Hai mă, sunt în B. Uite, bă, ăsta a plecat din B. Aș, direct. Ce faci, nu, băie, frică de un ablut. Bă, ce lag are, nebun! Nu fluid deloc jocul. Sar ca un iepure.
Lol. În spatele tău. Hai, mamă! Hai, mamă! Deci fii atent. O să țin pe capul ăsta. Superman. Ai crăpat? Superman ăsta eu cred că are hack. Ăsta are container. Are o ala. Nu știu eu Dacă ai- vaca aia. Nu știu că crash de vacă. E de la noi? Nu mă știu că e de la noi. Nu cunosc, e de Chica. Ce? Ea sunt în B. De fapt ăla. Down has been planted. Unde? Un fucking bird. Palinho, seama. Foarte. Bă. Ah. Ce mă? Hm? Ce-ai zis? Spate! Doamne. Poate fac un limit de comanda. Deci îmi caut telecomanda de la calculator. Mă caut. Dacă te întrebi cum am telecomanda la calculator, da, parcă ți-am explicat-o, da. Da, nu mi-ai explicat. Eu stau pe mid. Poftim? Stau pe mid eu, PvP-ul. Rip. Frumos, place. Fuck! Ce sunt? Am scăpat. Ia, stai să găsesc. Nu ți mișca. Ok. Nu-i nimeni aici. Sunt B, băieții. Ai. Hai, te direct. Deci curios așa. Nici n-avea ținta pe mine. Călăina. Hai că câștigăm. Hai că câștigăm. Ia. Să văd de cât timp filmează. 8 minute. Deja. Ok. Aoleu. Do not be afraid. Ready for engagement. Grenade! Unde ești? Hai eu sunt lung. Adică vin lung. Eu vin lung. Sunt lung. Nu știu dacă ești pe aici, dar... Bam, bam! Bă, ăștia sunt aici, pe short! Pe lung. Dacă câți pe short eu... What? Bine că te păgași. Stai așa. Stai pe mine, de unde vin. Vezi cum vine din B la... Pe la... Unul e B și doi sunt în bază la ei. Și unul vine... Vezi că vine pe jos, cred.
Celălalt vine pe lung, cred. Lung? Îl dă târziu, mâncați-ne-și! Vezi și bătaie, nu. Atacă nu. Bă, da, am luat. Bag. Acum bomba e prea rău tot. Dă-i. Nu. O să vină prin spate. O, toată m-a plec. Ai crăpat? Hai stăm aici la bombă. Frate, am la guria. Bă, ce vorbești? We're wasting time. Let's go. Hai pe lung. Ok. Fair play. Mamă că sunt cu AVC-ul. O să-mi fiu. Vezi? Am la... Am mare lag. N-am ce zice. Throwing smoke. Vreau una K. Am eu unul. Las. Tu ce armă ai? Pe nou. Cea mai dintre toate. Vrei să-l omor, ori să-i dau la amă, ori să-i dau... Eu cu tine suntem singuri care păzim bomba? Aia, vedeți. Nu! Bun, asta a fost YouTube de azi, am văzut că probabil de mine a fost Alex și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!